salutare, sunt eu, Sofia. Și astăzi mă mulțumesc foarte mult pentru că la videoclipul ăsta care l-am postat acum o oră, de fapt acum o oră, uite aici, mi-a dat astea 8 comentarii, sau nu, 7 sau 6 comentarii. Deci, prima dată mi-a zis prietenul meu David, care sora lui David, buful meu de fapt David, sora lui David i-a dat telefonul la sora lui David avea un telefon, da? Gen, se juca pe el, nu care... Bine, David are și el canal de YouTube, știți, și cum să spun, sora lui David i-a dat telefonul ei puțin ca să intre la mine pe canal de YouTube sau să se uite pe YouTube și a zis David să intre la mine pe canal și mi-a zis mișto video, câf, bună sunt eu David, sau bună sunt eu David, câf, mișto video, știi? Și știți, și Andrei acum mi-a zis un mare hater. Bună, sunt Andrei, sănătate. Sănătate nu știu de ce mi-a scris, un mare hater, știu, mi-a scris la Caterinca pentru că m-a sunat și mi-a zis apropo, Andrei e buful meu. Și nu mi-a zis cu răutate, mi-a zis pe apel că mi-a zis așa, doar la Caterinca. Și da, ok, mulțumesc că mi-ați scris comentarii. Dați follow la ei, apropo, și vreau să... Da. Ok, pa!